și bine v-am găsit, lucrez pe canal. Acesta se numește Gangster Vegas. Da, și este un joculeț destul de fain. Da, hai să ne ducem noi. După cum vedeți, avem niște iteme. Am mai jucat eu în camera, așa, un pistol, o mitralieră și un shotgun. Care e principalul. Și un pickaxe. Da. Bună. Vă luăm pe scooter. Vocea mea încă așa îmbrămată. Pe ce merge scooterul? Holy fuck! The shit the fuck up. Hai să luăm acest. Zic că nu îmi vine numele minte. Stați un pic să dau pe radio off, că poate îmi dau ăștia canal de YouTube jos. Da. Și ne vom duce să-l vindem. Eu m-am jucat așa puțin ca să deblochez, să-mi fac level. Da, și nu mi-am băgat hack sau ceva, să ziceți în comentarii. Da, mi-am dus. Uite. Bun, eu știu harta, am făcut un tur al hartei. Singur. On camera. Oh, loce, am bușit. Da. Hai să ne luăm o casă. Cea mai apropiată casă de noi ar fi asta. Yeah! Da, ne-am cumpărat o casă și acum vom putea să strângem ăsta. Hai să ne ducem noi aici. Stați un pic, ne trebuie o mașinuță. Intră, bă, iar. Shit the fuck up. Bă, care vine? Bă, dai. Asta. Stai un pic, domnișoară. Ce ne-a luat poliția? Du-te! Aparent, taxiul e mai rapid decât mașina de poliție. Asta e clar. Bine, nu și în realitate. Sau poate și în realitate, depinde de ce motoraș are. Mamă! Și să mergem! Așa. Să aprindem din nou. Rea. Nu. Ce? Și jocule, dacă așa vrei să-mi fie soarta.
Da, o să rezolv asta. Oh! Bun. Bun. Cam atât cu acest episod, un episod mai scurt. Așa, eu am fost Ilietă și ne vedem data viitoare. Pa, pa!